Bun, Andrei mi-a spus în comentariu, mi-a spus într-un video să-ți arăt, deci aici am jocul, pe ăsta l-ai și tu. Dacă nu, înseamnă că ai greșit jocul. Deci, dau pe el. Bun. Și ție ți pare așa. Dacă da, dai la setări, dai aici și trebuie să-ți rămână doar ăsta de sus. Nu trebuie să fie și asta. Sau unul dintre toate de aici. Cum ar fi de dacă bag ăsta mi se schimbă. Poate n-ai jocul ăsta. Și dacă l-ai și dacă nu, trebuie să faci acolo. Să aici. Haide. Bun. Ăla de fantastic îți arată așa. Păi de nu zic așa de fantastic. Doar apa ce-mi place. Și iarba. Nisipul nu. Nici fel de nisip. Ai bă! Și m-am speriat de un schelet! Ați văzut ce urât a fost? Doamne feri! Nu mai intru în peștera asta. Hai să mergem. Au! What? Ochi albastri? Foarte urâte. Bă, da, știi că viață. Aleu. Aoleu. Da? M-am urât. Ce urât arată scheletul. Mai bine. Tot timpul mai bine să lași și să nu te sperii de scheleți. Să lași pe default. Dacă te-am ajutat cu ceva, dă un like sau scrie în comentarii și ne vedem data viitoare. Pa, pa!